Bună dimineața, domnilor! Azi am revenit cu o sugestie pe partea de cripto. Știți foarte bine că mă ocup de pariuri sportive și de zona asta de cripto și orice e legat de piețele financiare, dar mai mult pe cripto, pentru că aici am făcut bani frumoși, fără prea mult stres. Totul este să ai flair și să știi când să intri și, bineînțeles, și când să ieși. La mine e tot automatizat, nu stau eu manual să intru sau să ies. Vreau să vă reprezint ce am investit azi, 100 de euro la cafea, bănuți făcuți pe un live dimineața, și am zis să investesc prima sută. Am așteptat foarte mult să scadă prețul la Ondo. Sunt pe aplicația MEX, o să vă las sub acest clip să vă faceți cont dacă nu aveți. Folosesc mai multe aplicații, mai multe exchange-uri, nu doar pe Binance. Pe Binance îmi țin criptomonedele din punctul meu de vedere cu utilitate foarte, foarte mare și cu un potențial de X2. Atât, X2, maxim X3. În schimb, pe MEX îmi țin criptomonedele care pot să-mi facă 10x, 20x. Bun. Aici avem Ondo, l-am așteptat, deja îl urmăresc, avem o scădere superbă, deci este perioada cea mai bună să cumperi. Dacă încep de azi, treptat așa, nu cumperi de toată suma. Dacă, de exemplu, ai 500 de euro și vrei să investești în Ondo, cumperi acum de 200, îi mai dai un trade să-ți mai cumpere la 0,90, la 0,89 și tot așa. Eu dau pe buy aici, vedeți, și deja mi-am setat order, vedeți aici. Mi-am setat order să-mi cumpere când ajunge prețul la 0,89, acum este la 0,91. Deci trebuie să mai îmi scadă 2% ca să-mi cumpere la 0,89, cumpără de 100 de dolari, 104 USDT mai exact. Nu-mi bat capul, mă anunță imediat prin notificare că s-a ajuns prețul la când mi-am propus eu, iar după ce mă anunță eu intru și îi dau poziție de vânzare la cât vreau eu. O să-l vând după aia la 0,97. Adică dacă îl cumpăr la 0,89, îl cumpăr la 1,97, să zicem, da? Sau 1,95. Văd, îmi fac un calcul să-mi dublez investiția, da? După ce a ajuns la dublajul, adică mi-am făcut X2 din 100 de euro, am făcut 200, mi-am vândut jumătate de cantitate, adică mi-am retras investiția de 100 și merg mai departe cu banii câștigați de la această tranzacție. Deci întotdeauna rămân în joc doar cu banii câștigați, nu cu banii mei. Acea isutică care mi-o retrag înapoi, îmi găsesc un alt proiect, îi setez order frumos să-mi cumpere la un preț bun. Atenție foarte mare, foarte interesant și foarte, foarte important. Nu vă grăbiți să cumpărați când aveți bani. Dacă tu acum ai 500 de lei, că știu, ai primit de la colinde, nu trebuie neapărat în ziua aia să și cumperi. Încarcă banii în exchange, poți să-i ții și în euro, acolo nu trebuie să-i faci fiat neapărat, da? Încarci acolo. Săptămâna viitoare, să zicem că mai faci 100 de euro, încarci acolo și aștepți când scade piața. Nu cumperi ca berilă când piața e sus. Păi zice, am făcut și eu rost de 100 de euro și am cumpărat. Păi nu cumperi, băiatul. Deci e foarte important când să cumperi, da? Și după aia, la proiectele de bază care eu le țin pe Binance, vă repet, cumperi, faci și DCA frumos. Uite, de exemplu, acum oportunitatea este imensă la orice cumperi. Chainlink-ul a ajuns la 15, SUI a scăzut la sub 3, deci dacă aveam acum 1.000.000 de euro, pe toți investeam, ca idee. Dar, atenție, eu am aruncat 100 acum și am și setat order, dar n-am intrat fix la cât e prețul acum. Uite, a făcut 0,93, a crescut. Nu e nicio problemă, poate să facă și 1 euro. Și 2 și 3 dolari. Pe mine nu mă interesează, eu aștept la 0,89. Banii sunt blocați acolo, va cumpăra automat dacă ajunge prețul acolo. Dacă nu ajunge, să fie sănătos, Ondo, sănătate multă. Eu întotdeauna voi avea blocați suma asta. Atenție, de ce eu fac așa? Pentru că acum e la 0,93 și vinde o balenă sau vinde unul șmecher care are 2-3 milioane în Ondo. Și imediat scade la 0,7. Și eu atunci, dacă n-am setat order, eu nu o să fiu la norocosul care o să fiu fix atunci pe tranzacție și eu să văd acest lucru.
Și făcând acest lucru, e totul clar și stabil. Știi la cât să intri, poți să-ți notezi intrarea, știi și la cât să ieși. Tu stai cu emoții că poate să-ți facă un dump peste noapte sau un pump peste noapte și atunci tu ai setate ordere, doar execută poziții. Domnilor, trebuie să fiți foarte organizați în acest domeniu. Nu-i de joacă aici, da? Trebuie să fiți foarte organizați. Aici vorbim de 100 de euro, nu e suma foarte mare, dar gândiți-vă că am monede unde investiția poate fi de 5.000 de euro și eu la 5.000 de euro aștept 1,3. Adică o cotă de 1,30 pun la 5.000 de euro să-mi facă. Da? Adică să-mi facă 1000 și ceva de dolari peste, eu deja sunt mulțumit. Nu mai aștept să-mi facă X2, ca idee. Asta înseamnă trader și asta înseamnă business. Dacă vrei să faci trading, dacă nu vrei să faci trading, să vrei să fii pe spot pe termen lung, cumperi permanent, în fiecare lună îți aloci o sumă, 100 de euro și nici nu te uiți cât e prețul. Tu doar cumperi. Atâta tot. Sănătate multă, sper că v-a plăcut acest clip. Încă o dată, repet, la încheierea acestui clip, nu e sfat financiar, eu v-am arătat ce fac eu, nu îndemn pe nimeni să investească în Ondo. Dacă nu credeți în această criptomonedă și nu vă faceți propriul research, puteți să vă luați ce criptomonede credeți voi. Ideea este să respectați niște reguli clare când cumperi și când vinzi. Să fie totul prestabilit prin order, nu să faci tu manual acest lucru, da? Vă salut cu respect. Iar legat de meme coin-uri, este o altă poveste. Acolo vorbim de altfel tip de tranzacție, acolo vorbim de alte combinații, e mai complicat. Dacă nu înțelegi partea asta, deja la meme coin nu ești pierdut, victimă curată. Acolo e care pe care, să zic așa, este cursa prea lungă pentru voi. Sănătate multă, sper că v-a plăcut. Hai Ondo la 0.89, aștept să-mi fac, uite a scăzut iar la 0.92. Acum se duce la 0,90 deodată și cumpără la Grecu sutica. Și imediat, până în mai așa, îmi face X2-ul, cred eu. Poate să-mi facă și peste noapte, dar eu zic că urmează o bubuială. Până la final de an vor crește prețurile la toate. Vă salut cu respect și sper că dacă v-a plăcut sau dacă aveți sugestii sau dacă aveți recomandări, puteți să le lăsați pe YouTube aici în comentarii și putem să ne ajutăm reciproc. Nu sunt expert în cripto, nu sunt mare cititor de 7000 de grafice de cant. Eu sunt om de afaceri, antreprenor, în care merg pe ciupeală. X2, X150, X ce vreți voi. Pe mine mă interesează să fac bani. Nu să analizez grafice sau alte chestii. Pe mine mă interesează banul. Acum. Pac, investiția să fie corectă, făcută cu cap. Poate să fie o investiție proastă. Pe mine nu mă deranjează să pierd dacă investiția a fost corect trasată, dar am pierdut pur și simplu, n-am fost inspirat ca monedă, n-am ales-o bine. Dar pe mine interesează operațiunea să fie făcută corect, că pe termen lung astea contează, operațiunile. Vă salut, ceau, numai bine, ne auzim cu bine, ceau.